Clash Royale, joc care provoacă de la dependență la nervi, ba chiar și spume, ca și cum ai face Battlefield cu o timișoreană la 2 litri jumate timp de o oră. Se zice că în Mezozoi, demența era provocată de 3 mari factori. Unul ar fi când îți pleacă nevasta de acasă cu Cinema Gugu și Cinema Gaga și se duce în Moldova. Al doilea ar fi când nu mai cumperi pedigrii de la coafla în pterodactilului tău și pleacă de acasă și face pe nebun. Și desigur, al treilea, Clash Royale. Cel mai greu lucru de făcut în Clash Royale-ul ăsta e să iei o legendară. Adică, bă, trebuie să joci cel puțin o lună să te umpli de nervi ca să ajungi să iei una. Dar aminte să iei două. Așa că astăzi vă arată frițul cum să faceți roze o legendară în mai puțin de o oră. Nu e mare lucru, dar totuși mai întâi avem nevoie de un voluntar și... da, cum ziceam, deci avem nevoie de un... Uite Prada, hai, ei, unchiul, ia stai, boss, trească ție, vino-ți. Habar n-am cine e și nici nu-mi pasă, dar știu că vrei legendară. Așa că mai întâi fă rost de un telefon. Da, la ora 6 dacă da, o programare, nu știu că cam care fac. Dar uitați de mare, nu știu să zic. E să mă doar boss, cu părți, cu ceva. Nu știu să zic. Pa, prună. Se poate. Ceva? Am numai. Super. Ok. Bravo, mă, tată, mă, român adevărat. Acum mai e de câteva chestii și legendara e numai a ta. Fii atent. Ca să faci legendara trebuie să ții Super Magical Chest-ul, care e undeva la vreo 4000 de rubine, adică trebuie să strângi repede niște bani și legendara e numai a ta. Hai, dă-l bani repede să faci seara. Dar n-am putut. Primiți cu colindu. Și tu vrei bani, și tu vrei bani, și eu vreau bani, și eu vreau bani. Am nevoie de bani, am nevoie de bani. Bani, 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 bani. Fă bani, fă bani, fă bani, fă bani. Că-ți trebuie bani, că-ți trebuie bani. Ce te faci fără bani? Și tu vrei bani, și tu vrei bani, și eu vreau bani, și eu vreau bani. Am nevoie de bani, am nevoie de bani. Bani, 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 bani. Și cam așa, copii, se poate obține o legendară pe Clash Royale, fără să vă tocați nervii și să vă enervați și să faceți spume la fel ca și Timișoreana dacă ați face Battlefield cu ea timp de o oră jumate, o Timișoreana la 2 litri jumate de sigur. Și nu uitați să lăsați și un like și un share și la 500 de like-uri să facem următorul clip de genul. Dar n-am putut.